A fost interesantă, a fost și momente când a fost mai grele, momente când a fost mai ușoare, dar per total a fost fain și recomand la cine mai vrea să meargă. Pentru mine aș mai veni și aș mai veni să iau locul întâi, că e fain să iei locul întâi. O zi frumoasă pentru comunitatea din Brașov, o zi frumoasă pentru noi, soare, voie bune, a ținut vremea cu noi. Din punctul meu de vedere, toate frumos, alergăm pentru sănătate în primul rând și sigur pentru echipă, pentru comunitate. A fost o cursă foarte antrenantă, colegii au dat tot ce au avut, i-am motivat cât am putut, așa că go Liamed! Suntem o echipă faină care facem lucrurile din inimă pentru inimă. Nu a fost ușor, însă cu siguranță a meritat. Mulțumesc, Liamed! Cel mic a reușit să alerge fără întrerupere până la sfârșit. Obstacolele au fost o adevărată provocare. Ne-am și murdărit puțin pe papuci, exact cum și-a dorit de acasă, să aibă așa puțină urmă că a fost la eveniment. Iar mami a susținut din plin! Bravo! Yeah! Felicitări echipei Liamed! Țineți-o tot așa! Și la sport, și la muncă, și la distracție! Suntem la a treia participare la Brașov Heroes. Suntem foarte mândri de colegii noștri. Anul acesta am obținut locul întâi cu o echipă extraordinară, iar ceilalți au obținut rezultate foarte bune. La anul ne antrenăm, venim mai mult și obținem primele 3 locuri. Hai, Liamed! Alerg și eu! Se filmează?